Salutare, bă băieți, și bine ați venit la un nou clip. Dacă duminica trecută am făcut un clip cu Infiniti, costurile lui și întreținerea aici în Germania, continuăm pe aceea serie doar cu X5 E70. Dacă nu ați văzut clipul de duminica trecută cu Infiniti, o să vă las jos în descriere un link și trageți o geană și acolo. Haideți la X5. Don't you dare start a beef unless you talking about boxing. I'ma put you in the dirt and you can pick out your coffin. Formaldehyde in my blunts and I ain't even coughing. Put your team on the bench, now y'all sitting just gossip. My whole team full of bosses. X5-ul ăsta E70 e o mașină mai aparte, să zic așa, pentru sufletul meu, pentru că e prima dată când am avut o mașină de genul, un SUV. Până acum am avut numai mașini mici. O să fac separat un clip cum am achiziționat X5-ul, ce piese am pus pe el și mai ales care au fost costurile. Acum hai să vorbim un pic despre întreținerea lui și cât costă taxele aici în Germania. Întreții un X5 E70, dar corect, așa ca la carte, costă destul de mult. De exemplu, un schimb de ulei BMW costă undeva între 150-160 de euro 8 litri, pentru că atâta trebuie în motorul ăsta M57 3000 diesel, cu filtre, filtru de aer, filtru de polen, deci e un pachet complet. Care adaugi frânele, la fel un kit atât pe față cât și pe spate, poate să fie între 200-300 de euro, 500 de euro, depinde de ce marcă. Aici se adaugă și roțile, pe 20-21 cauciucurile, care poate să fie între 1000 și ceva, 800-700, depinde dacă vrei noi sau second. Da? De preferat ar fi noi și ceva de bună calitate, pentru că BMW-ul recomandă doar cauciucuri cu stea. Cam astea ar fi piesele așa uzuale pe care ar trebui să le schimbi. Nu spun dacă îi să scadă ceva de pe mașină, apoi trebuie să te aștepți la bani grei să plătești. Eu, de exemplu, am avut probleme cu un injector, am schimbat toate 6, deci așa s-au dus 1800 de euro cât a spușcat din degete. Și acum haideți să vedem care sunt taxele pe care trebuie să le plătești pe un motor de 3000 diesel Euro 4. Impozitul undeva la 460 de euro anual, TÜV-ul 120 de euro pe 2 ani și asigurarea diferă în funcție de ce SF clasă faci parte, deci diferă de la persoană la persoană. X5-ul nu e o mașină ușor de întreținut, după cum am spus, e o mașină destul de costisitoare, dar dacă o îngrijești și dai piese ca lumea, e o mașină care te ține mulți kilometri și poți să te bucuri liniștit de ea. Și acum, întrebarea întrebătoare. Merită o mașină din 2007 să o conduci în 2026? Eu zic că merită. Merită pentru că e o mașină care încă arată bine și în 2026, are confort, are putere și e o mașină foarte ușor de condus. Bineînțeles, mai multe pentru drumuri lungi. Nu e pentru oraș, pentru că consumă mai mult, dar pentru autostradă și concedii, deci mașina asta e perfectă. Am un posibil cumpărător la mașină, e genul de om care nu bate câmpii. E sigur că dacă vine și o vede, o cumpără, dar totuși, parcă mașina asta mi-a intrat cumva la inimă, pentru că e primul meu SUV, nu știu, greu a fi să mă dispar de ea. Bă băieți, scrieți în comentarii ce părere aveți, dacă merită să deții o mașină de genul în 2026, dacă vă place X5 E70 și, nu știu, sunt încă indecis dacă să vând mașina asta sau nu. Scrieți și voi în comentarii dacă ați vinde o mașină de genul sau ați ține pentru sufletul vostru. Până una alta, eu am fost Dorin, vă salut și ne auzim pe duminica viitoare. Pa!